Chiar mă gândeam zilele trecute că nu am mai făcut de foarte mult timp un puzzle, așa că cei de la Siriex au zis Hold my beer. Bineînțeles că a fost nevoie și de micunealta secretă. Și m-am apucat să dau jos toate ambalajele. Și cam așa arată toate piesele, acum mai trebuie doar montate, so wish me luck. Și bineînțeles a fost și Charlie acolo să mă ajute, altfel nu aș fi putut să duc totul până la capăt. Acolo? Am nimerit. Am nimerit gaura. Am spătarul. Și cam așa arată rezultatul final, scaunul arată incredibil de sexy, n-am ce să comentez. Plus că mai are și partea asta reglabilă foarte faină pentru zona lombară. Overall, scaunul este extraordinar de confortabil, me happy, chiar recomand. Vă las și un link în descriere, bineînțeles. Și dacă ați crezut că asta era tot, stați, așa că vine și runda 2. Am mai primit și acest braț de monitor care, n-am să vă mint, chiar aveam nevoie de așa ceva, foarte sexy și el de altfel, s-a potrivit la fix pentru monitorul meu secundar. Și pentru că atunci când viața este prea simplă, ar fi păcat să nu o complicăm, așa că am luat voinicește monitorul în brațe și așa am prins șuruburile. Puteți să faceți și voi la fel sau recomand să puneți prima dată suportul și apoi monitorul. Deci e incredibil cât de mult spațiu am reușit să economisesc de foarte mult timp când doream așa ceva și ia fiți atenți, poți să-l muți în câte feluri vrei tu. Mulțumesc încă o dată celor de la Siriex pentru aceste produse, calitate bună, preț bun, mergeți la linkurile din descriere și convingeți-vă singuri.